Salut! Sunt Adrian, Stai că acum vă spun. Adrian TV și el e Denis Iordache. Abonați-vă! Denis Iordache. Astăzi o facem faza cu flipul. Facem și cu Georgiana. Nu e... Georgiana, nu filmăm. Așa. Asta doar de Caterinca. Hai să facem cu două sticle dacă putem. Dacă ne lasă Georgiana. Da, băi! Flipăm sau... 3. 2, 1... Pe asta merge mai bine. Da, ia, și tu, Georgiana. Hai și tu, Geo. Nu știu, dă-i mă ceva chestia asta. Vezi că așa ca de sticla asta. Tu ești. Hai, Denis. Băi, ce mai de fază să mor. Mă rog. Damn! Filmează-mă pe mine, filmează. Damn! Damn it. Dă blițul înapoi. De ce am prins sticla în mine? Bă, dar cum vă iese? Uite așa. Ia, dă și sticla pe mine. Am mă, poți dea venit. Damn! Dar de ce? Stai! Ia stai. Bă, mă, ce mă dă sus. Miși! Da, ia stați mă cu picioare. Denis. Mamă. Denis. Ia. Stai, haide. Haide. 1. Și cu asta, Hai și cu asta. Acum, Georgiana. Cu amândouă trebuie să faci. Bravo. Acum eu. Denis Iordache. Nu știu cum o cheamă pe YouTube. Georgiana. N-am niciun. Eu sunt? Eu sunt. Ai! Hai și cu adelantă. Ce ai? Mere, ai. Stai. Hai, Georgiana e. Giorgio, ia mă. Damn. Hai, dă-mă toată. Haide. Doar pentru că e fată, te lăsăm. Au, mâine. Dar trebuie să sunt mai mare. Mamă, 2 minute. Hai. Și încă o dată și cu aia. Băi, de Bravo, trebuia să Denis. pui doar faza asta pe YouTube, știi? O să le pun pe toate. Bine, dar pe tine nu te-am filmat, doar vocea. Da, mai filmat și cu picioare. Știi că poate... Știți că poate să faceți capacul chiar așa. Dar nu stă. Acum, cât e scorul? 2-0-0. Nu, 2, 1, nu, eu 3, 1, 0. Hai, Denis. Iordache. 4 pe jumătate, tăiat. Da. Dă-l cameraman, haide. Bravo, hai, Geo. Băi, și-am dop. Să te-am dop. Hai, Geo. No, haide. No, acum eu. Denis. Cred că nu știi ce mă ftic. Denis. Și Denis. Ia, da, așa. Iese? Nu, de picioare nu este. Ia, Ia, Adrian. ia sunt. Hai, Adrian. Damn. Damn. Stai, și la mulți ani pentru ziua României. Pentru mâine. Nu? Da, la mulți Știi că ani. nu se zice la mulți ani, că e ziua României, nu e ziua noastră. La mulți ani. Nu știu, sigur. Păi adevărat. Ești și în România? În America. Damn. Haide acum. Eu. Bravo. Haide. 4 minute. Nu. A văzut și... Nu nebunii cu asta la școală. A văzut și lumea. Ai făcut așa pom așa. Ba nu, am venit așa, pam. Faptul că n-a văzut lumea, o să vadă lumea, că dacă n-ai văzut. Hai. Pe YouTube. Da, așa a venit. Pam. Ia și asta la Denis. Și asta la Eu sunt. Denis. Iordache. Denis. Bun. Nu înceți. Știi ce mi-a ieșit cu sticla aia? Știi ce nu mi-a ieșit cu aia? Pentru că asta e sticla mea și e sticla mea normală. Eu acum o să încerc în dop.
Ultima oară. Gata. Da, gata. Acum o să mai fac o dată. Mi-e și mie o dată. Acum o să mai fac o dată. Și după aia fac un după. Nu zic și după. Ia e. Văd acum a căzut așa și după aia a căzut așa. Și dop se face așa. Da, acum în după. Nu poți în dop. Nu merge în dom, nu Ia. stai. Nici dacă o pui cu mâna nu stai. Bine, acum hai doar așa în picioare. Să cadă. Nu. Nu. Aici eu. Trece peste mult. Da. Am reușit? Stai mă, că era rândul meu. Și acum nu mai ai voi. Da. Ce v-am Dă-mă, ia. Denis. Ia, prima oară fac cu ochii închiși asta. Ne-ai făcut cu ochii închiși. Ia Denis. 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 Da. Denis. Ia. Nu stai așa. Stă doar asta peste aia. Denis. Așa, este un pic. Și doar dacă sunt sticle pătrate, de fapt. Vreau să zic de la aqua. Ia. Ai văzut la fetele alea, nu? O să ce mai zic cu asta? Da. Ai început prost. Bam, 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 badiram. Cred că mă emoționez. Te emotion. Bă, cădeam după. Nu cădea. Mamă, 3, 6 minute. Cine credeți că stă să se uite la astea? Hai. Acum Mamă, este ultima dată că la 15 minute nu se mai filmează, că nu ne acceptă YouTube-ul. A, da? 6 minute. 7 minute. Hai. Așa. Hai. Bă, YouTube acceptă multe sau Da. Acceptă și o oră, 2. 4. Joe? S-a terminat. Mai avem, frate. Joe și eu. Și gata, 12. Asta e la mișto. 12 minute. Asta e la mișto. Poate că stai la urmă. Ar fi ceva. Și cum faci repede? Dai de perete și cade fix. Știai? Da, știu. Cam atât pentru astăzi. Eu am fost Adrian, ne vedem pe data viitoare. Pa. Și Georgiana, pa. Pa, Georgiana.